Haideți să vă arăt cel mai dubios lift din cea mai dubioasă clădire în care am stat vreodată. Dragi prieteni, mă aflu în Roma în momentul de față. Și fiți atenți cum arată liftul ăsta. Deci uitați-vă puțin, secolul 18. Uitați-vă și voi. Așa ceva. Cum face Marcel? Așa ceva. Dragi prieteni, bine ați venit la canalul de YouTube Cătălin Stănciulescu. Iar în acest clip o să vorbim despre planurile mele de viitor și despre răspunsul. Altă întrebare cea mai importantă. Dacă o să mai bag în relații sau nu. Stai să ștergem camera, că ăsta deja devine un staple, un trademark al canalului, să ștergem camera. Și vă și spun pe unde suntem, ce caut pe aici și unde plec mai departe. M-am gândit la acest topic în urmă cu vreo 20 de minute, pentru că tot am făcut clipul respectiv în care am vorbit despre relații și așa mai departe. Am zis, bă, stai să vedem, ca să vedeți prin ce până trec eu, am cheia, am tot ce îmi trebuie, am tot ceea ce îmi trebuie. Mă aflu într-un cartier din Roma care nu e chiar cel mai curat, după cum o să și o să și puteți vedea. Sper că s-a închis ușa, avem microfon. Ăsta este cartierul meu din Roma, nu știu exact unde mă aflu. Am fost aici pentru că aseară m-am dus împreună cu persoana care călătorește și cred că deja v-ați dat seama cu cine m-am revăzut după ani și ani. Dar din niște motive obiective nu am decis să nu facem clipuri împreună. Dar poate că ați văzut, în fine, eu sper că v-ați dat seama. Și am venit la concertul lui David Gilmour, dragi prieteni, chitaristul de la Pink Floyd. Am fost aseară, un concert de nota 10, sunt cel mai fericit om din lume, cel mai scump concert în care am fost băgat în viața mea. Și acum de dimineață m-am gândit, bă, ar fi interesant de vorbesc pe treaba asta, cum mai văd eu relațiile și dacă m-aș mai băga în relații sau nu. Răspunsul scurt este nu. Răspunsul lung este clipul ăsta. Bă, în primul rând vreau să înțelegeți un lucru. Eu fac aceste clipuri în care vorbesc. Voi ați văzut că eu înainte să încep canalul ăsta nu prea am discutat mai niciodată despre relațiile mele. Mai vorbeam pe la podcasturi, mai vorbeam că mă mai invita careva printr-un clip când una alta, dar nu prea vorbeam eu de fostele mele relații. Nu vorbeam de Hoa niciodată, de Valentina, și ăsta este wink wink. Tot așa, nu vorbeam pentru că nu mi se părea mie, știți cum vedeam eu treaba? Bă, dacă eu mă apuc și vorbesc, cu siguranță că în viitor apropiat o să mai bag într-o relație și mi se părea că nu e ok. De ce m-am decis să vorbesc acum? Pentru că vreau ca voi să fiți o parte importantă și interactivă și să cunoașteți chestiile prin care trec, astfel încât în momentul în care o să vreau să mă bag într-o relație și în momentul în care o să încep să fac niște greșeli, voi să puteți să mă trageți cumva la răspundere. Deci asta am făcut-o special, pentru că mi-aduc aminte, acum mulți ani de zile, un prieten foarte bun cu care am filmat aici pe canal, dar nu vreau să spun numele pentru că nu am discutat cu el dacă pot să fac treaba asta publică sau nu, trecea printr-o despărțire și mi-a povestit mie, l-a povestit părinților, i-a povestit, nu știu, familiei, prietenilor și mi-a zis, bă, cred că cea mai bună chestie pentru a mă asigura că nu o mai întorc în relația asta și că nu o să mai fac aceleași greșeli, este aia prin care să spun cât mai multor oameni. Mă lăuda domnul Eduard, dacă se uită la clipul ăsta, Cătălin, îmi place foarte mult că ai o gramatică excepțională. Cât mai mulți oameni. Așa, cât mai multor oameni. Pentru că dacă tu le spui oamenilor exact ce ți se întâmplă și oamenii își dau seama, bă, tu nu e vina ta aici, tu trebuie să te separi, trebuie să ieși din relația aia, știi că dacă nu o să ieși din relația, o să fii considerat, stați că s-aude zgomotul ăsta, o să fii considerat prost de toată lumea. Și chiar dacă să fii considerat prost până la urmă, bă, e o relație, da? Ia stați că mi se pare că o să rămână fără baterie. Facem o chestie. Dăm stop o secundă, iertați.
Da, am rupt regula pentru că a trebuit să schimbe de 4K pe Full HD. Eu de obicei filmez 4K, dar export în Full HD. Acum o să fie totul filmat. Am filmat prima parte în 4K și acum suntem în Full HD pentru că mai am undeva la vreo 25% baterie și mai sunt vreo 16 minute de video și nu vreau să rămân fără, cum îi zice, fără... bine, puteam să las și puteam să filmez cu telefonul partea câteva minute când mai lăsat la sfârșit. În fine, nu contează, am oprit din greșeală, da? Că am gândit prost. Așa, și atunci el mi-a zis, bă, uite, eu îți spun ție chestia asta, te bat la cap cu problema asta, le spun tuturor, astfel încât oamenii să știe că eu trec printr-o situație nașpa și mie cumva să-mi fie rușine să mai rămân în situația asta. Dacă ții problema pentru tine, o să-ți fie mult mai greu. Ăsta e motivul pentru care eu am decis acum să vă zic vouă. Și am spus-o, clipul a ajuns la vreo, nu știu cât are acum, vreo 180.000 de oameni și oamenii respectivi nu o să uite momentul în care eu v-am povestit, că în momentul în care eu le-am povestit că, bă, uitați-vă în ce situație sunt. Și de aceea, uite ce drăguț e tipul asta. Ce drăguță tipa aia, frate. Așa, ăsta e motivul pentru care eu am vrut să fac clipul. Hai să luăm exact după soare, să mergem pe unde e soare. Pentru că dacă nu aș fi făcut treaba asta, dacă aș fi ținut situația asta pentru mine, dacă nu m-aș fi manifestat verbal, cu siguranță că m-aș fi separat și dacă m-aș fi separat, probabil că pe urmă, nu știu, într-un an de zi aș fi cunoscut pe altcineva și poate aș fi făcut aceeași greșeală sau o greșeală mai mare. Așa măcar, în momentul în care voi o să mă vedeți că eu încep să mă apropii de cineva sau încep să am un comportament care să arate că m-ar interesa ceva mai mult persoana respectivă, s-ar putea ca atunci totuși să fiu mai reținut, să fiu mai atent. Da? Deci este motivul pentru care eu am făcut o grămadă de chestii despre mine publice, pentru că nu mă simțeam ok cu mine, nu mă simțeam liniștit cu mine și credeam că asta este cea mai bună variantă. Partea a doua, dacă o să mai bag în relații, mergem mai departe cu acest subiect. Bă, cel mai probabil că da, dar o să ascult niște chestii pe care mi le-au zis prieteni, pe care mi le-au zis oameni apropiați. Bă, tu trebuie să-ți cauți pe cineva care să fie cumva în aceeași lume în care ești tu. Nu neapărat o persoană care să facă YouTube, nu neapărat o persoană care să lucreze în social media, nu. O persoană care să fie plecată deja pe un drum. Deci, persoana respectivă trebuie să îndeplinească toate condițiile alea pe care trebuie să îndeplinească orice femeie sau orice bărbat în momentul în care vrea să bage în relație, să-ți placă, să te înțelegi cu ea, să bla bla, chestii de genul ăsta. Dar la mine este foarte important de adăugat și layer-ul ăsta cu career path. Deci ce trebuie să fie, eu până acum, în toate relațiile pe care le-am avut cu persoane ce aveau vieți complet diferite, sau mai bine spus, aveau vieți normale, iar eu veneam cu o viață complet diferită și atunci era foarte, foarte, foarte grea adaptarea respectivă. Acum nu vreau să mai fac chestia asta, mi-am pus pe lângă layerele anterior menționate, mi-am pus layerul ăsta în care fata trebuie să facă ceva ce îi permite să muncească și să-și câștige o existență, să aibă o existență care cumva să fie a priorică întâlnirii noastre. Nu vreau să mai fiu ăla care să deschid minți oamenilor, pentru că până acum eu așa am încercat să fac. Am încercat să-i deschid mintea primei iubite, am încercat să deschid mintea celei de-a doua iubite, am încercat să-i deschid mintea și celei de-a treia și nu e problema aici că e greșit. Nu e asta problema că e greșit. Problema este că nu ai timp să faci treaba asta, pentru că dacă te apuci să faci chestia asta, dacă eu mă apuc să fac treaba asta, înseamnă că îmi pierd din energia pe care vreau să o bag în vloguri și în viața mea, astfel încât să prezint eu o altă viață unei persoane se prezintă pros and cons, chestii de genul ăsta și nu mi se pare ok, nu mi se pare că e bine. O altă regulă pe care mi-o pun aici de față cu voi, nu voi mai face vlogurile despre relațiile mele, pentru că voi ați intrat pe acest canal de YouTube să-l vedeți pe Backpack Your Life cum călătorește. Nu ați intrat pe acest canal de YouTube să-l vedeți pe Backpack Your Life cum, să zicem, se îndrăgostește sau suferă sau se simte prost sau se simte, stai că vine că m-au văzut că filmez, fate, ești paznici, sau e trist sau e îndrăgostit. Nu! Vouă vi s-a părut foarte romantic și foarte interesant la începutul relațiilor mele amoroase
să vedeți prima, a doua relație. Dar să spunem că eu țin canalul ăsta de YouTube până la 50 de ani, să zicem, da? Încă 12 ani de acum înainte. Poate că eu în ăștia 12 ani, poate că o să mai am încă, nu știu, 8 relații serioase de un an de zile, să zicem, da? Sau 9, sau 6, sau 5. Voi nu o să mai în ghilimele, înghițiți mie și suportați mie fiecare relație. Voi nu o să mai faceți treaba asta. Și vă zic de ce. Pentru că deja știți cum începe și cum se termină. Persoanele care o să fie cu mine nu o să știe treaba asta, pentru că trebuie să înțelegeți un lucru. Pentru cineva care vine dintr-o lume non-online, dintr-o dată, să fie într-o lume full a online-ului, este un șoc total. Este un șoc cum nu vă puteți imagina. Iar perioada de adaptare este extrem de dificilă. Ia mă, ce ăsta e? Hotel Best Western? Ia uitați. Best Western Hotel aici. Sunt aproape undeva la vreo 1 kilometru de Tiburtina, care este o stație principală de aici, Roma Termini. E practic tata lor, mama lor, când vine vorba de stații. Dar Tiburtina este la fel, foarte importantă. Așa. Deci asta e o chestie de care mi-am dat seama, că pe voi nu vă mai interesează. Voi când vedeți, Backpacker Live zice că s-a îndrăgostit de una, cel mai probabil că da, o să înceapă o relație, o să filmeze cu ea cât de mult o iubește pe ea, nu știu ce, o să se pizdifice din nou și o să-mi zică relație și nu știu ce, după care o să i se iasă, o să se întâmple nu știu ce de relația aia și o să se separe și o să vină și o să ne zică nouă, bă frate, o să vină să se ia de noi, să ne zică, bă, da mă, lasă-mi, am și eu voie să am o relație, să iubesc eu pe cineva. Iar asta este o greșeală mare tot pe care o fac eu. Și eu trebuie să nu mai fac așa ceva. Orice ar fi, trebuie să mă opresc din acest comportament. Pentru că dacă eu o mențin așa, o să-mi iau foarte mult damage de la voi. Vedeți aici, uitați ce Via Tiburtina. O să-mi iau foarte mult damage de imagine de la voi. Și mi-ar plăcea ca pe baza a ceea ce v-am zis acum, să-mi și dați o părere, să-mi și dați o opinie, să-mi spuneți dacă așa este, exact cum vă spun eu. Altă chestie. Bă, eu acum mă apropii de 40 de ani. Mai impun o regulă, nu vreau să fiu cu fete și cu persoane, fete, care să aibă mai puțin de 27 de ani. Consider că pentru mine, în momentul de față, fata ideală poate să aibă între 26-27 de ani și undeva până pe la vreo 35. Aia consider eu că este perioada ideală. Pentru că mi-am dat seama, o tipă care e mai mică cred că funcționează bine cu o fată care să fie ceva mai mică decât mine, dar nu cu foarte mult. Nu una care să fie, nu știu, cu 10 ani, 15 ani mai mică, dar niciuna care să fie mai mare. Mi-am dat seama că fata respectivă, dacă ar fi o tipă undeva la 30-32 de ani, aia mi se pare vârsta perfectă, deși intrăm într-o altă problemă. O femeie la 30-32 de ani, cel mai probabil că o să-și dorească, ați ghicit, o familie. Iar acolo intervine o altă chestie la mine, un alt layer prin care eu trebuie să-mi dau seama dacă fata respectivă și-ar dori sau nu și-ar dori o familie pe un viitor apropiat sau îndepărtat. Pentru că eu știu 100% că nu voi avea o familie în această viață și știu că nu vreau să am o familie. Ok, ca să recapitulez asta, vedeți că o fac și pentru mine, să știți, nu doar pentru voi. Ca să recapitulăm, vârsta undeva între 27 și 34-35 de ani, să zicem, trebuie deja să fie pusă pe un drum, astfel încât să aibă o existență pe care nu trebuie să o mai creez eu pot doar să o alimentez, să o augmentez, să o intensific, să o optimizez dacă vreau să o ajut, dacă vrem să ne ajutăm ca o pereche, da? Dar aici e foarte important de înțeles, astea două sunt cruciale. Ar mai fi unul important, zona din care vine. Bă, nu știu dacă așa e soarta, nu știu ce se întâmplă, dar eu îmi dau seama că cu femei din America de Sud e complicat pentru mine. E complicat pentru că și emoțiile sunt destul de mari, și relația e tumultoasă, cu foarte multe probleme
Și mă gândesc că poate ar fi cazul să încerc, mi se pare foarte de căcat acum, pentru că tu n-ai cum să-i zici minții, îndrăgostește-te de X sau îndrăgostește-te de Y. Tu nu poți să faci așa ceva. Tu te îndrăgostești, te duci în Afganistan, bine, noi în Afganistan, te duci în India, să zicem, da, o vezi pe una și ai îndrăgostit de ea. Nu poți să-i zici nimic, da, mă, da, vezi că asta nu e de nu știu unde. Dar poate că m-ar ajuta mai mult dacă aș începe să mai călătoresc prin țări cumva diferite față de cele în care am fost până acum și să cunosc femei acolo. Adică eu consider că, uite, poate că în Europa de Est, gen Polonia, Letonia, Estonia, Lituania, Ucraina, Rusia, nu se ia în calul că n-am cum să ajung acolo, poate că astea ar fi țări în care mi-ar fi mai ok să fiu cu cineva. Grecia, de exemplu, poate că mi-ar fi mai ok. Problema este că pentru a putea cunoaște femei și persoane din țările respective, trebuie să călătoresc pe acolo. Trebuie să bag același nivel de energie, de muncă, de tot ca să călătoresc prin țările respective. Și atunci cumva asta, Cristi v-a mai spus că mi-a spus mie, bă, caută-ți pe una care să fie din Lituania, așa zis Lituania, dar sunt convins că e cea Lituania, se referă la toate țările de pe acolo, Balticele plus, și încearcă să ai o relație cu cineva. Bine, acum vă dați seama că ceea ce facem noi aici se numește theory crafting. Theory crafting e... facem teorii, vorbim de dragul de a vorbi. Dacă eu ajung acum în Thailanda și mă iau una cu eu so handsome, you so handsome, ăla meu, o să zic, hai mă că eu și poate fac și la asta buletin. Îi fac. Și vreți că gluma aia cu i-am făcut, îi face și lui aia pașaport? Asta este a story for another day. Cu filipineza care i-am făcut acte cu care să călătoresc și la care am renunțat pentru că mi s-a pus pata pe o indoneziancă cu care am vrut să călătoresc cu ea și mi s-a pus pata și pe am renunțat la indonezianca aia pentru că mi s-a pus pata pe o vietnameză. Deci am avut o perioadă în 2022 în care în decurs de o lună de zile cred că am făcut acte la 3 fete. Le-am făcut acte, cred că cel puțin 3 fete au fost cărora le-am făcut acte, dacă nu mă înșel. Și de atunci a rămas gluma aia. Nu știu dacă v-ați că când am făcut cu Cristi în Beznaminții pe balcon acolo în Saigon, a zis el: bă, backpacker Cătălin îți spune că ne vedem la 7, după care stai că s-a dus să-i fac acte la una din Filipine, după care asta e că s-a răzgândit că se duce să vadă cu Valentina, asta e puțin că acum o zboară pe Hoa în Thailanda și că în 2 zile se vede cu nu știu cine. Deci eu așa am trăit foarte mult timp. Așa m-am comportat, așa am făcut, așa a fost viața mea. Bă, și cred că am ajuns exact. Deci, cred că am ajuns exact la cazare. Da, am ajuns exact la cazare. Astea sunt străzile. Că nu am început pe partea cealaltă, dar v-am spus că vreau să stau în soare, frate, pentru că mă sparge frigul, a plouat teribil ieri la concert cât am fost. Mă opresc puțin aici, să-mi odihnesc și oase. La cât suntem? Suntem pe la minutul 19, nu, vreo 18 aici, mai stăm încă vreo 2 minute. Și ăsta a fost un clip random și încerc cumva scuze pentru că vorbesc despre chestii care sunt importante pentru mine, chestii care există în sufletul meu și vreau să mă asigur că nu mai sunt singur în momentele în care iau decizii proaste și că voi sunteți cu mine și că voi știți clar să mă trageți de mânecă, pentru că dacă voi nu știți ce se întâmplă în viața mea și dacă voi nu știți ce se întâmplă în sufletul meu, nu aveți cum să mă trageți de mânecă. Dar așa, acum pentru că știți, sunt convins că puteți să faceți treaba asta și asta este cumva, nu că zic eu, bă, vă dau permisiunea, nu, că nu dau permisiunea nimănui, dar e cumva, vă și rog să mă ajutați, adică dacă pe viitor vedeți chestii, comportament deviat, bă, dacă pe mine mă vedeți beat prin Bangkok, ăla e comportamentul normal. Dacă pe mine mă vedeți singur pe o plajă în Filipine, ăla e comportamentul normal. Dacă pe mine mă vedeți că ies cu o gagică azi și ies cu alta, pe mine e comportamentul normal. În momentul în care mă vedeți pe mine că vreau să mă așez la casa mea, între ghilimele, atunci vă rog frumos să scrieți pe Instagram: Cătălin, vezi că ceva e în neregulă. Cătălin, vezi că ceva e în neregulă. Deci dacă scrieți treaba asta, eu o să știu, chiar comentariul să fie: Cătălin, vezi că e ceva în neregulă. Dacă vă înscrieți așa, eu o să știu exact la ce vă referiți, dragi prieteni. Băi, vă mulțumim din suflet că vă uitați la mine. În continuare simt o plăcere enormă în a face aceste clipuri. Mă simt bine, mă simt liber și vedeți că vreau să ridic subiectele să fie cât mai sus, astfel încât voi să intrați cât mai mult în intimitatea mea, într-un mod ăsta cât se poate de non-invaziv.
decât non-sexual, ca să zic așa. Pe mine o să mă oște teribil dacă puteți să faceți treaba asta, așa că puteți să-mi dați sfaturi. Nu uitați că vă iubesc și, dragi prieteni, ne vedem în clipul urlător. Unde plec? Vine acum în India, deci în câteva zile zbor în Chennai. Nu, în câteva zile zbor în Marsilia, din Marsilia în Londra 2-3 zile, după care în Chennai, după care din Chennai în Bangkok, în Bangalore din Londra, după care din Bangalore în Chennai, după care din Chennai în New Delhi și pe urmă cu Daily Sugar și cu Vlăduț în Bangkok la Caterincă, nebunie, alcool, femei cu și fără penis în funcție de ce găsim. Love you and see you in the next one. Vă mulțumesc din suflet. Pa, pa!